Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Nicoleta Preda și vă prezint jurnalul Absolut TV. Pentru început, iată care sunt principalele subiecte. Al doilea bebeluș din Argeș a murit astăzi la Marie Curie. Este vorba de o fetiță cu sindrom hemolitic uremic în vârstă de un an. Tot astăzi, Direcția de Sănătate Publică Argeș a transmis și primele rezultate ale analizelor la apă și lapte praf. Meteorologia anunță un început de săptămână extrem de călduros. CS Dacia Mioveni s-a impus în fața Chimiei Râmnicu-Vâlcea cu 31-20. La handbal, CS Dacia Mioveni s-a impus în fața Chimiei Râmnicu-Vâlcea cu 31-20. Astăzi, medicii de la Spitalul Marie Curie din capitală au anunțat decesul celui de-al doilea bebeluș din Argeș, infestat cu o bacterie periculoasă. O fetiță cu sindrom hemolitic uremic în vârstă de un an a decedat dimineață. Aceasta se afla internată în secția de terapie intensivă, fiind intubată și ventilată mecanic. Este al doilea copil decedat în numai o săptămână și jumătate din aceeași cauză, sindrom hemolitic uremic cauzat de o bacterie a cărei sursă încă nu se cunoaște. Familia fetiței este distrusă, oamenii plâng continuu și nu-și explică ce s-a putut întâmpla, de ce copilul lor, care în urmă cu o săptămână era sănătos și voios, acum zace inert la morgă. Azi dimineață, vestea morții fetiței din localitatea Poiana Lacului, care abia împlinise un an, a căzut ca un trăsnet peste localnici. Oamenilor nu le venea să creadă că Ioana nu mai este. Familia Șerban, părinții și bunicii fetiței sunt acum în capitală, sfâșiați de durere. Acasă mai sunt doar câteva rude, care au refuzat orice comentariu. Nici vecinii nu vor să deschidă subiectul. Extraordinar de cuminte și bine crescută și deci condiții nu vă pot spune că n-ar avea dacă nici oamenii ăștia. Deci nu se deci, pune problema de curățenie. Niciodată, sau? Niciodată. Ei cumpărau deci, portocale, știți? Asta nu știu. Nu, deci erau părinți desăvârșiți, nu pot să vă spun. Dar cum v-au spus că s-a îmbolnăvit? Cine v-a spus? Deci duminică am venit și am ținut-o în brațe, că mi-aduc aminte când s-a jucat cu cercelul meu. Și după aia, cred că duminică noaptea am înțeles că s-au internat cu ea. Nu știu să vă spun. Dar nimic. Dar se simțea rău copilul? Nimic, nimic. O stare deosebită, o stare generală foarte bună. Adică nu mi-a dat de înțeles că ar ascunde ceva sau nimic. Părinții și explică cumva treaba asta? Nu. De ce? L-am întâlnit. Că deci mi-ați tăiat picioarele cu vestea aceasta. La gard, în partea cealaltă, că noi comunicăm, a stat de vorbă soțul cu părintele, cu tatăl fetiței, da. Și a spus doar că e, nici nu îndrăznești să întreb când e într-o situație ca asta, un om să zici să-l pisălugești și să-l omor cu ce întrebări, că e la dializă. Că e deja de vineri, parcă așa ceva, la dializă și că nu știu, nu-și explică. După două zile în care a vomat și a avut chiar și 8-10 scaune pe zi, fetița s-a deshidratat masiv și a ajuns la urgența Spitalului de Pediatrie Pitești, după care a fost trimisă de urgență la București. A venit de la domiciliu. A fost în CPU-ul nostru, s-a stabilit diagnosticul și a plecat la București. Ce diagnostic a primit aici? De sindrom hemolitic uremic, a venit grav. Acest al doilea caz face și el obiectul dosarului penal pentru ucidere din culpă deschis de parchetul de pe lângă Tribunalul Argeș. În cadrul dosarului penal deja constituit, investigăm și cauzele care au condus la decesul celui de-al doilea minor. Practic, nu vorbim de un nou dosar penal, ci în cadrul acelui dosar penal vom cerceta și împrejurările în care a survenit decesul celui de-al doilea minor. Așa cum am spus și data trecută, noi ca organe de urmărire penală am avut în vedere de la început toți copiii ce prezentau acelea simptome. Cazul bebelușilor afectați de sindromul hemolitic uremic a întristat o țară întreagă. Copiii au fost duși la Spitalul de Copii Marie Curie din București cu simptome specifice insuficienței renale. Doi dintre ei au murit, unii au nevoie de dializă, alții sunt în terapie intensivă. Bebelușii au fost trimiși de medici la București după ce au fost infestați cu sindromul hemolitic uremic cauzat de bacterii periculoase care se pot găsi în apă, în carne, pe legume și fructe crude. Direcția de Sănătate Publică Argeș a transmis primele rezultate ale analizelor de la probele recoltate în cazul copiilor din județ cu infecții grave. În urma rezultatelor, două surse de apă au fost găsite nepotabile.
Direcția de Sănătate Publică Argeș a transmis primele rezultate ale analizelor de la probele recoltate în cazul copiilor din județ cu infecții grave. Dacă în cazul Spitalului de Pediatrie din Pitești, de la izvoarele din cartierele Exercițiu și Tudor Vladimirescu, de la Topoloveni și Ștefănești și de la două lanțuri de supermarketuri, apa este potabilă, există și două surse de apă nepotabilă. Apă sursă proprie de la Mărăcineni. Este nepotabilă apa, dar din declarațiile părinților, nu a folosit apa pentru prepararea laptelui, ci decât pentru supele pe care le dădeau copilului. Deci era apă fiartă. De asemenea, probele de ape îmbuteliate recoltate de noi până în prezent se încadrează în limitele normale. Izvorul public de la Ștefănești, punct Vlada, apa este nepotabilă, dar de la această fântână, tatăl m-a sunat și mi-a spus că nu a folosit niciodată această apă, deoarece el s-a mutat cu copilul în Pitești și folosește apa din rețeaua Piteștiului, dar noi am recoltat această probă, deoarece în ancheta epidemiologică venită de la Marie Curie, bunica spunea că duce apă de la acest izvor copilului. Tatăl neagă că nu i-a dat niciodată apă din această fântână. Vorbim despre apă dintr-o gospodărie particulară din Mărăcineni și despre un izvor public din Ștefănești, drum Gogoiești, punct Vlada. În cazul celorlalte probe, cele de lapte praf recoltate din farmacii, a reieșit că acestea corespund standardelor în vigoare. În același context, microaeroflora și suprafețele din Spitalul de Pediatrie Pitești se încadrează în limite normale. Potrivit Direcției de Sănătate Publică Argeș, în ultimele 4 zile niciun copil din județul Argeș nu a fost transferat la vreo unitate sanitară din București cu boală diareică complicată. Restul pacienților prezenți la unitățile sanitare din județul Argeș în ultimele 24 de ore se încadrează în media zilnică specifică sezonului, diagnosticele fiind variate, caracteristice vârstei. În același timp, bebelușii din Argeș nu s-au îmbolnăvit din cauza portocalelor, arată analizele făcute de Autoritatea Sanitar-Veterinară și confirmate de ministrul Agriculturii, Achim Irimescu. Toți copiii cu vârstă între 0 și 2 ani vor fi vizitați obligatoriu de medicul de familie la domiciliul acestora. Este decizia luată de către Direcția de Sănătate Publică Argeș, în urma epidemiei cu o bacterie care, cel puțin de către această instituție, nu a fost încă identificată. Toți copiii cu vârsta de până la 2 ani trebuie văzuți de medicul de familie. Acesta a fost mesajul pe care directorul DSP Argeș, Sorina Honțaru, l-a transmis medicilor de familie. Decizia a fost comunicată și în mod oficial. DSP Argeș, prin dumneavoastră și chiar vă rog să transmiteți acest lucru către toți medicii din unitățile sanitare din județul Argeș să-și desfășoare activitatea cu mare atenție și calmitate, deoarece prioritatea numărul 1 a noastră, a tuturor, a tuturor instituțiilor implicate, a DSP-ului, a spitalului, a autorităților locale, a Ministerului Sănătății, este monitorizarea atentă și intervenția promptă și cu profesionalism în toate cazurile medicale. Să revenim la normal și să tratăm cu calmitate și cu responsabilitate, deoarece viața este mai importantă decât orice în acest moment. În Argeș, la acest moment, sunt înregistrați 6.000 de copii cu vârsta de până la 2 ani. Începând de astăzi, în unitățile de învățământ școlar și preșcolar din județul Argeș, a fost reluată distribuția de produse lactate în cadrul programului guvernamental Cornul și Laptele. În Argeș, 65.160 de elevi beneficiază de acest program. Începând de luni, în toate școlile din Argeș a fost reluată distribuția de produse lactate în cadrul programului guvernamental Cornul și Laptele. Conform comunicatului de presă transmis de Consiliul Județean, în urma inițierii procedurii de insolvență în care a intrat societatea Lactag SA, produsul lactat distribuit în școli va fi asigurat până la finalul anului școlar 2015-2016 de către societatea Simultan SRL din județul Timiș, în calitate de creditor ipotecar al SC Lactag SA. Produsul lactat, de care beneficiază 65.160 de elevi din județul Argeș, este lapte tratat termic UHT, ambalat în ambalaj carton multistrat 200 de mililitri. Fabricație SC Simultan SRL. Distribuția la unitățile de învățământ școlar și preșcolar va fi efectuată în continuare de firma SC Lactag SA. Termenii contractuali rămân aceiași la data semnării contractului dintre Consiliul Județean Argeș și societatea Lactag. În urmă cu câteva săptămâni, OLAF, Oficiul European de Luptă Antifraudă, care este biroul antifraudă al Uniunii Europene, a efectuat o anchetă la Consiliul Județean Argeș, chiar pe
această temă. Florin Tecău, președintele instituției, a declarat atunci că este vorba de un control care a vizat modul în care s-au cheltuit banii pentru programul Laptele și Cornul, program adresat preșcolarilor și elevilor din învățământul primar și gimnazial. Astfel de controle au avut loc în mai multe județe, alese aleatoriu prin sondaj. Potrivit președintelui CJ Argeș, Florin Tecău, nu au fost găsite nereguli în modul de organizare și de finanțare a programului. Pe lângă Consiliul Județean, în vizorul OLAF au intrat și 7 școli din Argeș, în care au fost verificate modalitățile de depozitare și de repartizare a produselor care compun programul Lapte, Corn și Măr. În urma verificărilor s-a decis ca între Consiliul Județean Argeș și Inspectoratul Școlar să se realizeze un parteneriat prin care se poate eficientiza programul, să fie tipărite afișe cu privire la acest program social care să fie distribuite în toate școlile din județ. Florin Tecău a anunțat că inspectorii OLAF vor merge la guvern cu propunerea de a fi desemnat la nivelul fiecărei unități de învățământ un responsabil cu modul de derulare a programului remunerat, care să poată însă răspunde atunci când apar deficiențe. Meteorologia anunță un început de săptămână extrem de călduros pentru această perioadă a anului. Până miercuri, inclusiv în județul Argeș, temperatura maximă a zilei va atinge 20 de grade Celsius. De joi vin ploile. Săptămâna debutează cu o vreme deosebit de caldă pentru această perioadă a anului. Până miercuri, inclusiv, în județul Argeș, temperatura maximă a zilei va atinge 20 de grade Celsius și nopțile vor fi destul de călduroase, cu maxime de până la 9 grade Celsius. De asemenea, în cursul nopții și al dimineții vor exista condiții de ceață. Vremea va fi deosebit de caldă pentru perioada în care ne aflăm, până miercuri inclusiv, și tot în această perioadă de timp vom avea parte și de instabilitate atmosferică, acest lucru însemnând un cer parțial noros care temporar va determina precipitații sub formă de ploaie și la munte, de asemenea, precipitațiile vor fi predominant sub formă de ploaie datorită faptului că și acolo valorile termice vor fi destul de ridicate pentru perioada în care ne aflăm. Vântul va sufla moderat cu intensificări în zona montană, iar presiunea atmosferică va avea tendință de creștere până marți inclusiv, pentru că apoi tendința să fie de treptată scădere. Maximele termice până miercuri vor fi deosebit de ridicate, astfel că la nivelul județului nostru se vor atinge valori marți, cel puțin, de peste 20 de grade Celsius, cu precădere în jumătatea de sud a județului nostru. Pentru zilele de luni și miercuri, în general, termometrul va oscila în intervalul 13-18 grade Celsius. De asemenea, nopțile vor fi deosebit de calde, cu minime cuprinse în general între 6 și 9 grade Celsius, iar în zonele joase de relief, cel puțin pe alocuri, ceața va fi prezentă cu precădere nopțile și diminețile. De joi, vremea se va răci treptat și sunt anunțate ploi. De joi, temperatura lui va fi în scădere, dar și așa valorile termice vor fi mai ridicate decât în mod obișnuit pentru perioada în care ne vom afla și de asemenea vor fi înorări care vor determina precipitații predominant sub formă de ploaie, iar la munte precipitațiile vor fi sub formă de lapoviță și nisoare, dar acestea vor fi temporare. Vor fi și perioade, chiar dacă scurte de timp, în care soarele își va face apariția și va determina maxime termice la nivelul județului în general între 7 și, sperăm, 10 grade Celsius, posibil ușor mai ridicată la sfârșit de săptămână, iar pe parcursul nopților valori termice cuprinse între 1 și 4 grade Celsius și s-ar putea ca în nordul județului valorile termice să fie ușor mai coborâte. Curtea de Conturi a sesizat DNA pentru un prejudiciu de 10 milioane adus sucursalei hidrocentrale Curtea de Argeș. Foștii angajați ai sucursalei au fost trimiși în judecată anul trecut pentru contracte din care Hidroelectrica a pierdut milioane de lei, iar Curtea de Conturi a constatat acum că prejudiciul trece de 10 milioane. Problemele pe care conducerile sucursale hidrocentrale Curtea de Argeș le-a avut în ultimii ani nu s-au terminat. Asta pentru că de curând Curtea de Conturi a sesizat DNA-ul pentru un prejudiciu în valoare de 10 milioane de lei. Curtea de Conturi a publicat de curând situația sesizărilor transmise Ministerului Public pentru efectuarea urmăririi penale în cazurile în care prejudiciul estimat depășește suma de 500.000 de euro nesoluționate la data de 31 decembrie 2015. Conform acesteia, Direcția Națională Anticorupție a fost sesizată cu privire la faptul că la sucursala hidrocentrale Curtea de Argeș s-a constatat un prejudiciu estimat de 10,5 milioane de lei prin abuz în serviciu. Anul trecut, mai mulți angajați ai sucursalei au fost trimiși în judecată pentru prejudicierea aceleiași sucursale prin
prevede încheierea și derularea unor contracte păguboase pentru hidroelectrica. Anul trecut, fabrica de ciment din localitate și Colegiul Tehnic din Câmpul Lung au încheiat un parteneriat prin care s-au realizat mai multe obiective. Astfel, la sediul colegiului s-a inaugurat un teren de sport, iar din toamna trecută mai mulți elevi au avut ocazia să facă practică la fabrica din Câmpul Lung, primind la finalul ciclului de pregătire certificat de calificare. Luni, 15 februarie, a fost rândul altei realizări să fie inaugurată. Este vorba de atelierul de practică dotat după ultimele standarde europene prin acel program de parteneriat. Continuă parteneriatul nostru cu realizarea acestui atelier de practică și implicit cu practica pe care o vor desfășura elevii noștri din clasa a 9-a, actualmente anul acesta electromecanic, și clasa de profesională anul viitor, care o să fie tot din domeniul electromecanic. La eveniment au participat atât beneficiarii, elevii Colegiului Tehnic, alături de coordonatorii proiectului de la fabrica de ciment din Câmpul Lung, dar și reprezentanții ai administrației locale și Inspectoratului Județean Școlar Argeș. Asta este un prim pas spre un alt gen de învățământ unde de fapt trebuie să ajunge. Programul de meserii va trebui să revină așa cum a fost și mai mult. Adică dacă facem o estimare, cred că cu studii superioare și cam 30% sunt în societățile de producție și restul sunt muncitori, trebuie să avem 70% de personal calificat în meserie. Parteneriatul între cele două instituții nu se va încheia aici. Începând din toamnă, o clasă de la învățământul profesional își va desfășura practica în incinta fabricii de la Câmpul Lung. Într-o partidă contând pentru runda noua din campionatul național de handbal junioare, CS Dacia Mioveni a făcut o partidă foarte bună, impunându-se clar cu 31-20 în fața Chimiei Ritmicu Vâlcea. Argeșencele se află pe locul 4 în seria D, cu o etapă înaintea finalului de sezon. Într-un meci foarte important pentru configurația clasamentului seriei D din campionatul național de handbal junioare, CS Dacia Mioveni s-a impus cu 31-20 în fața celor de la Chimia Râmnicu Vâlcea. Golurile echipei argeșene au fost marcate de Iordache, 9, Nițu, 5, Crasan, 4, Fieraru și Dumitraș cu câte 3, Dobre și Badea câte 2, Udrea Popescu și Pizza câte 1. A fost un meci destul de greu, care l-am tratat cu seriozitate. Mă bucur această victorie, felicit fetele pe această cale. Într-adevăr, meciul, ați văzut și dumneavoastră, la început a fost că am fost cap la cap, s-a jucat, a fost strâns scorul, unde pe final, în a doua repriză, ne-am detașat la aproape la 11 goluri. Și numai atitudine de acest gen trebuie să avem și în celelalte meciuri, ca să putem să ne îndeplinim obiectivul și să ajungem la turneul semifinal. Următorul meci este programat la Plopeni, adversarul fiind unul cel puțin la fel de incomod. Este tot dificil, foarte greu, trebuie să-l tratăm la fel cu seriozitate ca să putem să avem un rezultat pe măsură. Etapa de sâmbătă este ultima din acest sezon, iar mai departe la turneul semifinal merg primele 4 clasate. Echipa de oină CS Dacia Mioveni s-a deplasat săptămâna trecută la Curcani, unde a disputat câteva meciuri amicale cu echipa locală. Aceste partide sunt un bun prilej de verificare în perspectiva campionatului național. În ziua de 10 februarie 2016, orele 11, pe stadionul din comuna Curcani, județul Călăraș, echipa de oină fete a CS Dacia Mioveni 2012 a desfășurat meciuri amicale cu echipa din localitate. Această disciplină are o pondere mare localitatea călărășeană, iar atenția acordată echipei locale este una pe măsură. Echipa antrenată de Filofteia Dumitru a avut o prestație bună în aceste confruntări amicale. De altfel, cele două echipe se pregătesc asidu pentru competițiile oficiale programate în 2016. Colegiul Național din Nicu Golescu, actualul lider al seriei a treia din Liga a treia, a disputat sâmbătă la Valea Iașului un nou joc de verificare în compania formației FCM Alexandria. Din păcate pentru mușceleni, întâlnirea s-a soldat cu o nouă înfrângere. Asta după ce la mijlocul săptămânii, Tănase, Voicu și ceilalți echipieri reușeau să se impună cu scorul de 1-0 în fața echipei de Liga Secundă, CS Mioveni. De această dată, CN din Nicu Golescu nu a mai reușit să etaleze un joc bun, oaspeții controlând partida de la un capăt la celălalt.
FCM Alexandria, liderul la zi din Liga a 4-a din județul Teleorman, a reușit să deschidă scorul în minutul 16, prin căpățână, pentru ca Georgian Genaru să înscrie pentru 1-1 cu 5 minute înainte de intrarea la cabine, stabilind totodată și scorul la pauză. În partea a doua a jocului, oaspeții au mai punctat de două ori prin Brânceanu, minutul 65 și Silviu Mândru în minutul 77, reușind o nouă victorie după ce în urmă cu puțin timp învingeau pe Sporting Roșiori, colegă de serie cu Mușcelenii, tot cu scorul de 3-1. Să mai spunem că FCM Alexandria a mai trimis de 3 ori mingea în bara porții apărate pe rând de Tănase și Ene, ratând și alte mari ocazii. Pentru Cenedi Nicu Gălescu, înfrângerea suferită în partida de sâmbătă este a 4-a din totalul de 5 partide de verificare susținute în această perioadă precompetițională și a 3-a în fața unei echipe de Liga a 4-a. Mușcelenii au pierdut 2-3 în fața echipei FC Argeș-Pitești 1953, 1-2 în fața Unirii Bascov și 1-3 în confruntarea cu FCM Alexandria. De asemenea, liderul seriei a 3-a din Liga a 3-a a mai pierdut în fața Albvișiniilor de la Rapid, 1-5, dar au și o victorie, 1-0, în confruntarea cu CS Mioveni. Cenedi Nicu Gălescu și-a reluat antrenamentele luni la stadionul municipal, urmând ca miercuri să susțină un nou joc amical în compania formației de Liga a 4-a CS Mioveni 2. Iar sâmbătă, cel mai probabil, la Târgoviște va întâlni FC Aninoasa, nimeni alta decât colega de serie a Mușcelenilor. În altă ordine de idei, luni, la primul antrenament al echipei din această săptămână, colegii de echipă i-au cântat la mulți ani lui Cosmin Miloși, cu ocazia zilei de naștere, mijlocașul de 23 de ani făcând cinste cu câte o bere. Vremea va fi deosebit de caldă pentru această perioadă din an. Cerul va fi variabil și vântul slab și moderat. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 19 și 27 de grade, iar cele minime între 5 și 9 grade. Dimineața și noaptea vor fi condiții de ceață. La munte, vremea va fi deosebită de caldă pentru această perioadă din an. Cerul va fi variabil cu înorări trecătoare. Vântul va sufla slab și moderat cu unele intensificări, mai ales pe creste. Acestea au fost știrile, sunt Nicoleta Preda și vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți în continuare cu Absolut TV. Nu uitați, în fiecare zi ne puteți urmări și pe site-ul nostru www.absoluttv.ro. Pentru a ne semna la evenimente, ne puteți contacta la numărul de telefon 0348 730980. Toate cele bune, vă doresc!